Ei, salut, eu și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi o să mergem pe Arșiță. Să vedem și pe aici, pentru că s-au schimbat foarte multe lucruri. Și o să-i dau camera celui care mă filmează. Aici este, am gândit să excava și aici, pentru a se face drumul mai lat. Aici este argilă. Și s-a excavat până chiar încolo, după cum se poate vedea aici. Și continuând, aici avem 3 drumuri care merg în direcții diferite, iar noi o să mergem prin dreapta, pe aici, așa în dreapta o să o luăm. Și da, haideți să mergem. Da, și după cum v-am spus și în vlogul anterior, acolo unde am fost noi data trecută, era mult mai bine să te ocupați. După cum puteți vedea acolo, este defrișat, din păcate. Și continuăm să ne suim. Este un drum destul de abrupt de urcat. De aici deja se poate observa, este o priveliște destul de frumoasă. Și continuăm să urcăm. Iar aici, după cum puteți observa, sunt foarte mult în spatele meu și cu un brad în centru. Și vă mai reamintesc să dați un like, să vă abonați, dați un share, să vadă și prietenii voștri. Aici sunt bucăți de stâncă. Pe aceste drumuri doar jeepurile se pot urca, mașinile nu. O să vă arăt în câteva momente ce priveliște este. Nu o să mi arăt acum în față pentru că o să se vadă și în spate. După ce ajungem cam pe acolo, o să vă arăt și priveliștea. Și de când am mai fost pe aici, aceste denivelări sau cum să le spun, astea pe aici unde trec mașinile, nu știu exact termenul, s-au mărit pentru că ei au și suit multe jeepuri, dar și pentru că pe aici atunci când plouă se scurge apa. Acum o să ne suim pe aici să vă arăt înainte unde era o ută care era prinsă de o creangă a unui brad înalt. Ca să ne poate vedea doar ce a mai rămas din el. Ia uitați aici ce copac și ce formă are. Spuneți că este o față și cu un nas mare. Ochiul, uitați acolo, și părul chiar are o față așa de interesantă. Și haideți totul să vă arăt acum ce priveliște avem în spate. Ia priviți. Cam așa. Stânga brazi, mijloc satul, iar dreapta iarăși brazi și acolo este apusul. Este frumos să fii înconjurat de păduri. Și pe acolo, dacă se poate vedea, trece apa Suceava. Mai continuăm puțin să urcăm și după aia posibil să coborâm pe altă parte, să vedem și pe acolo ce mai este. Pe această cărare, pe aici am mai fost. În schimb, pe cealaltă este aici undeva în stânga mea, alt drum, puțin mai drept. Și pe acolo nu cred că am fost eu niciodată, posibil odată când eram mic. Așa că hai să vedem ce mai este și pe acolo. Și am ajuns și aici. Acum o să coborâm. Este o priveliște minunată, fiți atenți. Acolo este apa Suceava, satul și pădurea. Și haideți să coborâm. Mergem pe aici, nu să mergem pe acolo pentru că este un drum destul de rău. A fost interesantă lucrarea asta acolo. Ce drept s-a meritat. Priveliște minunată și nu de multe ori ai timp să vii pe aici. Așa că
de data asta am și filmat. Să vedeți și voi cum este când ați fost. Este din ce în ce mai abrupt. La coborâre și trebuie să avem mare grijă. Posibil când ajungem mai jos să îi dau camera ca cameramanului. O să-i pun profilul de la Instagramul celui care mă filmează în descriere. Dacă vreți să dați un follow, după cum am spus, să-l aveți în descriere. Mi-a spus că nu vrea, așa că nu o să-l mai pun. După cum v-am spus, acest drum pe aici nu este destul de drept pentru a urca și nici pentru a coborî. Deci dacă veniți pe aici, vă sfătuiesc să nu vă luați pe acest drum pentru că este abrupt și are foarte multe denivelări. Și am fost dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să dați un share și nu uitați să vă abonați. Am fost Ioan, pa! Și înainte să ne coborâm, am închis filmarea, dar fiți atenți. Ce-am găsit? Posibil încă să nu fie completă? Na. Eu am fost Ioan, pa!